Însă când au trimis căpetenile Babilonului soli la el să întrebe de minunea care avusese loc în țară, Dumnezeu l-a părăsit ca să-l încerce, pentru ca să cunoască tot ce era în inima lui. 2 Cronici 32:31. Ezechia devenise atât de mare și se mândrea atât de mult cu favoarea lui Dumnezeu, încât îndreptățirea de sine se strecurase în inima lui. Din cauza siguranței sale firești, harul lui Dumnezeu fusese retras pentru un timp. Aceasta este explicația dificultăților cu babilonienii, fiindcă, dacă harul lui Dumnezeu părăsește cel mai bun creștin, există destul păcat în inima lui ca să-l transforme în cel mai mare trădător. Lăsați singuri, cei mai fierbinți creștini se răcesc ca la Odiseea cea căldicică. Apocalipsa 3:16. Cei tari în credință se albesc curând, plini de lepra învățăturilor false. Cei care merg acum înaintea Domnului în excelență și integritate se vor clătina încoace și încolo, îmbătați de pasiunile răului. Ca și luna, noi împrumutăm lumina, suntem strălucitori când primim strălucirea harului, dar ne întunecăm atunci când soarele dreptății se retrage. De aceea, să strigăm către Dumnezeu să nu ne părăsească niciodată. Doamne, nu ne lua Duhul Tău Sfânt, nu-ți retrage harul. Nu ai spus Tu, eu, Domnul, sunt păstorul ei, eu o ud în fiecare clipă, eu o păzesc zi și noapte ca să nu o vatăme nimeni. Isaia 27:3. Doamne, păzește-ne pretutindeni, păzește-ne în vale ca să nu ne plângem de mâna Ta care ne umilește, păzește-ne pe culme, ca să nu ne lăudăm cu înălțarea noastră, păzește-ne în tinerețe când pasiunile sunt puternice, păzește-ne la bătrânețe, ca să nu devenim mândri de înțelepciunea noastră, care se poate dovedi o nebunie mai mare decât nebunia tinereții, păzește-ne în ceasul morții, ca să nu ne lepădăm de Tine în ultimul ceas, păzește-ne când trăim, păzește-ne când murim, păzește-ne când lucrăm, păzește-ne când suferim, păzește-ne când luptăm, păzește-ne când ne odihnim, păzește-ne pretutindeni, fiindcă pretutindeni avem nevoie de Tine, Dumnezeul nostru. Amin.